Salutare, salutare! Eu sunt Raluca, iar începând de astăzi vă veți întâlni cu mine destul de des aici pe filmetar.com. Dacă vă întrebați care e motivul, acesta e foarte simplu. Filmetar TV îmbracă haine noi, colorate și foarte trendy. Săptămânal vă voi prezenta cele mai noi știri din lumea filmului, noutăți în cinematografe și surpriză, o celebritate va veni să ne vorbească despre pasiunea sa pentru filme. Locul în care ne vom întâlni e acela în care mergeți și voi cu prietenii, cafenele, terase, mall-uri sau poate o plimbare prin parc. Unde sunteți voi, vom fi și noi. Să știți că mi-am făcut foarte bine temele pentru a intra în familia celui mai bun blog de filme din România. Am citit recenziile, am luat aminte la recomandări, iar când vine vorba de trailere și critici ale celor mai noi apariții din cinematografe, nu-mi scapă nimic. Le am pe toate de pe filmetar.com. Știu că blogul e împărțit în 4 categorii speciale: filme de văzut cu iubitul sau iubita, după caz, filme despre război, filme cu și despre dans și filme inspirate din viața reală. Iar dacă vreau să văd un film difuzat la TV, tot filmetar.com îmi spune ce să aleg. Ce notă merit? Aștept să-mi spuneți voi asta, iar între timp, eu mă pregătesc pentru următoarea noastră întâlnire. Vă pup! Pa, pa!